Bună ziua! În acest videoclip o să vorbim despre pietrele la fiere sau calculii de la nivelul vezicii biliare, așa cum vorbim în termeni medicali. O să vorbim despre ce îi produce, care sunt semnele pe care le vor întâlni pacienții, vom vorbi despre tratamente, vom vorbi despre investigațiile necesare pentru un diagnostic, despre tratamentul chirurgical, medical și regimul alimentar și în final o să tragem câteva concluzii ce am face când vom avea acest diagnostic. Ce produce aceste pietricele la nivelul colecistului? Colecistul este un organ anex al ficatului, este un segment al căii biliare care înmagazinează bila produsă de ficat între mese, iar atunci când avem o masă mai copioasă sau o masă încărcată cu grăsimi, va încerca să aducă acest conținut păstrat pentru a digera mâncarea. Cu cât este mâncarea mai grasă sau mai bogată, cu atât contracția acestui săculeț va fi mai mare. Dacă, în schimb, la nivelul acestui colecist încep să se depună niște sedimente, fie că sunt ele din colesterol și o să facem niște pietricele de obicei galbene, sfărâmicioase, calculii de colesterol, fie că sunt din calciu, în diferite tulburări metabolice pe care le avem de multe ori niște pietricele care sunt albicioase, mult mai dure, se vor vedea și pe radiografii și pe tomografie, așa cum o să discutăm, sau sunt din pigmenți biliari, de obicei niște pietricele foarte ascuțite și negricioase și care fac cele mai multe probleme, aceste pietricele vor fi împinse de contracția colecistului ca să iasă odată cu bila din conținutul acestuia. Ce se va întâmpla atunci este că vom avea dureri în principal, când una dintre pietre va bloca acest canal de evacuare al colecistului, care este canalul cistic, vom începe cu durerile. De obicei, durerile apar, cum am spus, la mâncare foarte grasă, la cantități foarte mari de mâncare. De obicei sunt tranzitorii inițial, apar din ce în ce mai frecvente cu timpul, încep să apară și la alimentele obișnuite, la alimentele care nu sunt încărcate de grăsimi, iar aceste dureri putând fi chiar și subintrante, adică avem o colică, ne liniștim parțial și reapare durerea. Sunt semne care ne spun nouă ca și chirurgi că este momentul să ne apucăm de operație. Pentru pacient, în schimb, ce trebuie să știți este că aceste pietricele pot să stea, de exemplu, la nivelul colecistului toată viața, fără să cauzeze nicio problemă. Peste 80% dintre pacienții care au pietre la colecist nu vor ajunge pe masa de operație. Pentru restul, odată ce pietrele devin simptomatice, aveți în minte că la un moment dat se va întâmpla una dintre complicațiile mai urâte și o să vorbim despre ele. În primul rând, complicațiile mecanice, migrarea acestor pietre care blochează canalul de evacuare al colecistului sau, și mai rău, canalul de evacuare al căii biliare principale, orificiul de evacuare al căii biliare principale. Și atunci putem să avem reacții mult mai severe, care sunt chiar amenințătoare de viață, care au și mortalitate uneori dacă sunt diagnosticate și tratate foarte târziu. Și vorbim aici despre icterul mecanic și despre pancreatita acută. Putem să facem pietricele, pentru că de aici am plecat, și în perioadele în care scădem foarte brusc în greutate. Fie că ținem un regim alimentar drastic și facem mișcare, fie că luăm medicamente pentru slăbit, fie că suntem operați de obezitate. Pentru că foarte multă grăsime este evacuată prin ficat sub formă de colesterol, acest colesterol se va depune și va face pietricele. Și de fiecare dată când avem pacienți care au o cură de slăbire sau scădere în greutate după operație, trebuie neapărat să le atragem atenția că trebuie să iau un medicament care se cheamă Ursofalc, despre care am și vorbit, care să subțieze un pic acest conținut pentru a nu crea aceste pietricele. Avem pietricelele, care sunt semnele de obicei. O să începem să avem tulburări legate de alimentație, că este un pic de greață, că ajungem la vărsături, că avem dureri. Astea sunt semnele cele mai comune. De multe ori, aceste semne se confundă și cu semnele unei gastrite sau cu semne care mai dau dureri la nivelul abdomenului în partea de dreapta sus. Aici sunt cele mai frecvente localizări.
Uneori durerile pot fi mult mai accentuate, putem să ajungem să avem febră, frisoane sau chiar o stare septică în clipa când infecția colecistului produsă prin blocarea lui va da aceste fenomene inflamatorii locale și vorbim atunci de colecistita acută. O colicistită acută are șanse să cedeze la tratament antibiotic instalat într-un termen util, dar de multe ori se cronicizează sub acest tratament și va aduce pacientului o stare quasi continuă de neliniște la nivelul hipocondrului drept, abdomenul superior pe partea dreaptă. Majoritatea pacienților care au făcut un episod de colicistită acută vor ajunge cumva la operație, fie la primul episod, fie la următorul. Dacă pietrele au reușit să treacă de colecist și ajung în calea biliară, am vorbit deja despre icteri și pancreatite, pacientul se va îngălbeni, de obicei încep albul ochilor să se îngălbenească, urina devine foarte închisă la culoare pentru că majoritatea pigmenților biliari se vor drena acum prin ficat la nivelul sistemului circulator și vor ajunge în urină. Iar pentru că nu vom mai avea bilă evacuată în sistemul digestiv, nu vom mai avea pigmenți biliari în scaun și deci scaunul va deveni decolorat, albicios uneori. Acesta este un semn care ne confirmă nouă că avem această complicație mecanică. Pancreatita se manifestă de obicei cu dureri foarte intense la nivelul etajului abdominal superior, cu febră, cu frisoane, cu vărsături, cu stare alterată generală, uneori cu echimoze la nivelul abdomenului, complicația poate cea mai redutabilă a acestor pietre care au plecat de la nivelul colecistului, fiind într-adevăr și complicația cu cea mai mare rată de mortalitate. Dar noi ce trebuie să știm ca pacient este că dacă avem litiază veziculară și este asimptomatică, putem să facem doar un control ecografic, o dată la 1 an sau 2, să vedem că toate lucrurile sunt așa cum le-am lăsat ultima oară. Dacă, în schimb, suntem simptomatici, trebuie neapărat să consultăm un medic chirurg sau măcar un gastroenterolog pentru a lua o decizie când ar fi momentul să facem intervenția, nu dacă vom face intervenția, ci când vom face intervenția. Investigațiile necesare de obicei sunt niște analize de sânge care ne vor spune nouă care este fenomenul inflamator, cât de severă este inflamația. O să căutăm leucocitele din hemoleucogramă, o să căutăm proteina C reactivă, procalcitonina, nu se mai face VSH-ul cum se făcea pe vremuri, pentru că este o informație care nu mai este atât de relevantă, acesta fiind modificat în mult mai multe alte situații. O să facem o ecografie abdominală pentru a vedea într-adevăr, să confirmăm pietrele la colecist, să vedem dacă există inflamație sau nu la nivelul colecistului sau dacă acest colecist este complicat cu icter. În analizele de sânge vom căuta bilirubina totală și directă, ce ne va spune nouă că avem un blocaj mecanic. O să căutăm amilazele și lipazele de la nivelul pancreasului să vedem dacă este vreo componentă de inflamație pancreatică și o să căutăm, evident, pentru procedura chirurgicală ce va urma, vom lua toate analizele necesare unei operații obișnuite, adică hemoleucogramă, glicemie, urea, creatină, lucrurile pe care le am de obicei, coagulogramă, grupul și RH-ul. Acum, vorbind mai departe de coleciști, de complicațiile lui, trebuie să țineți minte că există și colecistite alitiazice, deci colecistul inflamat atunci când nu are pietre. Sunt cazuri foarte, foarte rare, dar care poate merită doar o secundă de atenție, pentru că nu înseamnă că dacă nu avem pietre la colecist, nu putem face colecistită. Doar o mică paranteză. Dacă vorbim de tratamentul pietrelor la colecist, trebuie să ținem cont de faptul că mulți pacienți sunt asimptomatici și nu au nevoie de tratament. Când încep simptomele, trebuie neapărat să aveți grijă să nu mai mâncați mâncăruri foarte grase și mese foarte, foarte bogate, foarte voluminoase, pentru a nu forța colecistul să împingă aceste pietre mai departe pentru a face complicațiile de care am discutat înainte. Trebuie neapărat să luați medicație antispastică, antialgică în momentul crizei. Nu trebuie neapărat să vă dau nume, majoritatea medicamentelor sunt cunoscute pe aceste categorii și uneori se dă medicație pentru a subția un pic producția de bilă a ficatului. Ce trebuie să țineți cont este că dacă după prima medicație administrată lucrurile nu se liniștesc, trebuie neapărat să vă adresați unui medic, atât pentru a vedea că pietrele
de care știți probabil sunt cauza, pentru că s-ar putea aceleași tipuri de dureri să fie date de alte patologii, gastroduodenale, de exemplu, chiar și litiaza renală poate să dea greață, vărsătură și durere în aceeași zonă. Deci trebuie neapărat să ne lămurim că doar despre asta este vorba și nu despre altceva. Acum, ca diagnostic, în afară de analize și investigații, o să vorbim de investigațiile imagistice. Investigațiile imagistice pot fi și mai performante decât o ecografie, pentru că uneori avem nevoie de un colangio-RMN, un RMN al căilor biliare complete, nu numai a colecistului, pentru a vedea dacă aceste pietre de la nivelul colecistului se și găsesc la nivelul căii biliare principale. Tratamentul poate să meargă mai departe, în afară de medicație și regim alimentar, către chirurgie. Este tratamentul care este definitoriu. Dacă vom ține regim sau vom lua medicație, nu înseamnă că vom scăpa de aceste pietricele. Sunt foarte popularizate videoclipurile în care există un medicament minune ce poate să scoată pietricelele, dar de fapt acesta poate să agraveze foarte mult simptomatologia, pentru că orice medicament care ar scoate pietrele din colecist ne-ar da de fapt complicațiile cele mai severe ale colecistitei, ale litiazei veziculare, și anume icterul și pancreatita. Deci evitați-le. Tratamentul chirurgical acum este unul foarte, foarte modern. Nu se mai face cu incizia care avea 20-30 de centimetri la nivelul abdomenului. Intervenția chirurgicală ce se adresează pietrelor la colecist și în special complicațiilor acestea se face acum minim-invaziv, laparoscopic, modern, chiar și robotic în unele cazuri, un pic exagerat dacă mă întrebați pe mine, abordul laparoscopic fiind de multe ori arhisuficient pentru a rezolva atât litiaza veziculară cât și complicațiile acestora. Vom avea câteva zgârieturi la nivelul abdomenului, care se vindecă foarte ușor, fără un traumatism sever care ne va impacta calitatea vieții de după operație, ne vom mobiliza ușor, de obicei la 24 de ore după o intervenție pacientul poate să plece acasă, acesta reintegrându-se în viața personală, familială sau chiar și cea socioprofesională foarte, foarte rapid. Pentru că se va mișca, va fi independent, nu va avea restricții deosebite. Dacă am apucat să operăm pietre la colecist înainte de complicații, regimul alimentar va fi unul foarte, foarte simplu după operație. Până când vom avea un scaun, va trebui să fim un pic atenți la cantitatea și tipul alimentelor, iar după 2-3 zile, după primul scaun, vom trece foarte rapid la alimentele normale. Dacă am avut complicații legate de icter sau pancreatite, regimul va fi într-adevăr mai drastic și va fi indicat de către medicul chirurg la externare în funcție de particularitățile fiecărui pacient. Când pietrele au plecat din colecist și avem icter sau pancreatită, de multe ori este nevoie de concursul celorlalte specialități pentru a rezolva această complicație și aici mă refer în special la gastroenterologi, care trebuie să extragă aceste pietre de pe calea biliară principală. Ce vor face? Vor lărgi un pic orificiul de la nivelul intestinului subțire unde se evacuează bila, de la nivelul duodenului. Vor face o nouă radiografie a căii biliare principale, care se cheamă colangiografie, și cu niște instrumente speciale care pe cale endoscopică reușesc, deci prin gură se introduc aceste instrumente, vor reuși să scoată aceste pietricele dragându-le. Sunt niște coșulețe speciale, niște pense speciale care pot să apuce aceste pietricele. Chirurgul are și el un control asupra intervenției din perspectiva lui intraabdominală, pentru că poate să ajute endoscopistul să scoată aceste pietricele prin lăsarea unui cateter, îi spunem noi, sau a unui stent sau a unui tub transcistic pentru a putea identifica mai bine endoscopistul calea prin care se evacuează bile. Se face o tehnică randevu, așa îi spunem. De multe ori nu este nevoie de această tehnică destul de complexă, pentru că aceste proceduri se pot face una după alta, fie în aceea zi, fie în zile succesive. De cele mai multe ori se începe cu endoscopia retrogradă, se cheamă ERCP, RCP, această procedură făcută de gastroenterolog, pentru ca după liniștirea icterului și a pancreatitei să fie extras colecistul care mai are pietre și care mai poate produce pietre, în așa fel încât să nu recidiveze complicația majoră. În concluzie, pietrele la colecist, de la asimptomatice, pot să se agraveze până la lucruri cu adevărat serioase, care au chiar și
prag de mortalitate. Trebuie neapărat să aveți grijă dacă sunteți diagnosticați cu litiază veziculară în clipa în care aveți simptome de orice tip, care pot fi atribuite sau nu colecistului, să vă investigați. Pentru că este mult mai simplă o operație făcută la rece, cum îi spunem noi chirurgii, fără complicații, fără inflamații, cu 30 de minute, o oră de intervenție chirurgicală și a doua zi cu mers acasă, decât a trata un pacient cu un icter, cu pancreatită, cu colecistită acută, în care spitalizarea se prelungește. Uneori există situații în care operația nu mai poate fi făcută pe cale minim-invazivă. Noi, din fericire, avem suficientă experiență să o ducem la capăt în toate aceste circumstanțe, dar nu toate spitalele au dotarea necesară. Așa că recomandarea finală este de a vă controla, de a vă verifica la fiecare interval de un an cel puțin starea acestora și în clipa când deveniți simptomatici, adresați-vă totuși unui medic chirurg pentru a lua împreună o decizie ce vă va feri de niște consecințe poate foarte urâte pe viitor. Pentru cei care au avut răbdare să mă asculte până la final, vreau să vă mulțumesc și vă aștept pe canalele mele de social media.